Și alți părinți fac eforturi disperate să-și salveze copiii măcinați de boli incurabile. Pentru a-și salva micuții, 3 părinți au realizat o pagină specială de internet, primul site dedicat copiilor cu probleme de sănătate. Despre ce este vorba ne spune acum colega mea Dana Aldea, care se află în redacția de știri. Bună seara, Dana! Bună seara, George! Bună seara, doamnelor și domnilor! Administratorii acestui site speră să găsească în cele din urmă fundații, organizații, chiar oameni de bine care să întindă o mână acestor copii aflați în dificultate. Banii se vor duce direct în conturile deschise de către familiile acestor copii, familii care își scriu poveștile și dramele prin care trec pe acest site. E vorba despre copii care au în comun un singur lucru, suferința. Sunt copii bolnavi de leucemie, bolnavi de cancer, de maladii cărora medicii nu le-au găsit în cele din urmă rezolvare. Și totuși nici părinții și nici copiii nu-și pierd speranța în cele din urmă, chiar și atunci când medicii spun că nu mai au nicio salvare. Luptă din răsputeri pentru viață, caută ziua și noaptea, tot felul de tratamente miraculoase, încearcă să dea de doctori care sunt vestiți că ar fi făcut minuni prin tot felul de intervenții chirurgicale. Așa că încearcă să strângă bani, fie pe cale personală, fac împrumuturi la bănci, se împrumută la prieteni, unii ajung chiar să-și vândă casele, totul pentru a-și salva copiii. Care sunt cele mai multe piedici pe care le întâmpină părinții? Poate lipsa de informație. Ar fi cea mai importantă piedică, pentru că unii nu știu că există vari clinici, atât în țară cât și în străinătate, nu știu să se adreseze. Încercăm să aducem alături de noi parteneri credibili, astfel încât acest demers să fie unul corect. Pe site apare și povestea lui Ciprian. Copilul are doar 12 ani și locuiește în Bacău. Anul trecut, în vară, a fost la un pas de moarte din cauza unei sticle cu benzină care a explodat în mână. Flăcările l-au învăluit pur și simplu, iar băiatul s-a ales cu arsuri de gradul 3 și 4 pe tot spatele și pe mâna stângă. A stat 4 luni pe patul de spital din Iași. După 2 intervenții chirurgicale pentru grefarea antebrațului, medicii nu i-au mai făcut niciun fel de tratament. I-au prescris doar o alifie. Mai mult, medicul care l-avea în îngrijire a plecat din țară, așa că băiatul a rămas de izbeliște. Noi singur nu pot să mă îmbrac, e greu. Trebuie mama să mă ajute să paseze mâna, să mă îmbrace. Degetele nu le pot întinde. Un pic. Îmi doresc să văd mâna revenită. Nici arsurile de pe spate nu sunt complet vindecate. Când doarme, atunci nu poate se culce pe spate. O oră, dacă dorm, e prea mult. Părinții copilului nu știu ce șanse are Ciprian să-și recupereze brațul și să scape de rănile de pe spate. Pentru că nu au decât 500 de lei venit pe lună, oamenii nu au cum să umble pe la București după doctori. Și-au deschis însă un cont și s-au înscris pe site în speranța că cineva îi va ajuta să-și salveze copiii.